Tonomatul de pe 2. Dacă vă spun, dragi prieteni, cine a fredonat alături de mine melodia pe parcursul acestor 3 minute, nu o să vă vină să credeți, dar aș vrea să prelungesc încă puțin suspansul, să le dau timp invitațiilor să vină aici în decorul emisiunii noastre, pentru că au stat ascunși în spatele camerelor, dar sunt convinsă că abia așteaptă să-i cunoască pe telespectatorii Tonomatului de pe 2. Le-am povestit că sunt foarte mulți, că sunt foarte inimoși și că țin legătura cu noi într-un mod cât se poate de apropiat, într-un mod cât se poate de inimos. Ei bine, ID-ul nostru de Messenger, Tonomatul de pe 2, adresa de mail, tonomatul de pe 2 @tvr.ro, numărul de telefon 021 319 9059 și să nu care cumva să uit de numărul de SMS 1423. Chiar acum voi face cele necesare astfel încât să mă vedeți acolo online pe ecranele voastre de la PC-uri, de la laptopuri și așa mai departe. Ei bine, da, aș vrea să-i salut pe primii invitați de astăzi. Armand, în momentul în care îi să cobor imaginea pe primul dintre ei, fetelor, cred că vă veți stopi toate. Vorba de Bass Hunter. Hi! Hello. Hi, nice to see you. Bună seara. Bună dimineața! Mă auzi, for me it's seara. Ce faci? It's seara. Foarte bine. L-am învățat pe Bass Hunter, sau mai bine zis pe Jonas. Să Alina. spună Alina. M-am emoționat complet, vă dați seama. Alina. Oh, Jonas, I'm very happy to have you here this morning. To be here. Ne bucurăm noi, se bucură și el. Jonas nu este singur, a venit însoțit de Iulia Popovici. Te salut, Iulia! Bună dimineața! Iulia este cea care ne va povesti de altfel mai multe despre evenimentul în cadrul căruia Bass Hunter a cântat aici în București. Ea este de altfel managerul de proiect, să zicem așa, nu? Managerul evenimentului. Prezentăm și invitatul celălalt pe care l-avem astăzi alături cu noi, de mine este domnul Luke Peters. Nu, avem o lavalier aici, Mateo. Stai, să nu te divulgăm toți invitații. Da, este Luke Peters, el este ownerul și creierul acestei mari campanii numită Balul Bobocilor. Balul Bobocilor. Despre asta este vorba, dragi prieteni. Și Mateo, care va cânta și el în cadrul evenimentelor noastre. Sigur că da. The one and only Mateo. Și acum, dacă la Mateo s-au topit toate fetele, la mine au căzut în limbă deja. Mai puțin de Elia, dar stai puțin că nu vorbim. Deocamdată rămânem în zona acestui eveniment foarte interesant pe care l-ai pus la cale. Iulia, e vorba de Balul Bobocilor, dar nu orice fel de bal al bobocilor, ci un eveniment care se întâmplă la nivel național. Da, noi am început campania asta de anul trecut, când am avut 30 de baluri, dar doar în București. Și având o istorie frumoasă lăsată în spate, am zis hai să o facem la un nivel mult mai mare. Și atunci am adus balurile bobocilor și în cele mai mari centre universitare din țară, Iași, Cluj, Constanța, Timișoara și București, bineînțeles. Deci este o campanie de 40 de evenimente.